Da, ia, vin în coapta, Viane! Mata eu, afară de la, afară! Hai la bar, ia! Idită, na! Nu, dar nu și-o zis copilul, nu-ți prostiu, îți pășul de nafig. Eu l-o dat afară, să-ți uit acolo și lingera asta și glavna șede de la chior, iar ne-a intrat pe fereastră. Margoiu, asta-ți fie condez un chior în cură, îi zbore muja în râpă. De ce vorbești pustic? Să mai întrebi tu ea ca ce? Că ești tu o proastă. Ia că dăm neunit încoace, nu e ca și să-i faci. Și vrei, măi, și vrei, ia ți-am dat de la chișor, de la gât, ce mai vrei? O sfârlă peste nas. Ia că e șede și nea Nirusă. El vrea ca de asta prăspicioară. Ia Nirusa cărniță, ia. Vrei prăspicioară, da? Zaraza, miticuț și este.